În parcarea Șipote și vreau să vă arăt un lucru interesant. Observ aici un domn cu monociclu, așa că dacă reușesc, am să încerc să vă ofer această pornire pe care o să facă domnul. Haideți să vedem dacă reușim. Văd că îl pornește, este ceva electric. Mă gândesc că e electric. Domnul este echipat corespunzător, cu costum de protecție, cască, mănuși. Și eu sunt foarte curios să văd cum funcționează. Ai nevoie de echilibru ca să poți să faci asta. O să-i facem și cu mâna la domnul. Ia uitați ce frumos. Hop. Ce tare. Ia uitați. Și s-a dus.